Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Camelia și astăzi o să preparăm aceste bulci umplute cu brânză de burduf de oaie. Bună ziua! Astăzi am făcut bulci. Bulci umplute cu brânză de burduf de oi. Pot fi umplute și cu cașcaval. Și le-am uns cu unt și cu usturoi și cu pătrunjel deasupra. Acestea le-am făcut astăzi, sunt foarte, foarte bune. Ia să vi le arăt. Așa arată. Sunt moi, sunt cu lapte. Și o să avem nevoie de următoarele ingrediente. Deci am pus o cană de lapte, o cană de apă, jumătate de cană de ulei, de o linguriță Am rasă pus două. de sare și două de zahăr, 7 grame, un pliculeț de 7 grame de drojdie uscată. Și cam 530 de făină a intrat. Am frământat, am împărțit în 12. Am împăturit bine aluatul și în interior la fiecare bucățică am pus câte o bucățică de cam 10 grame, 10 grame de brânzică. Dacă puneți cașcaval și îl Să întrerupeți. scoatem, să vedem. Ia uitați. Sunt fierbinți. Au brânzică în interior. Ia uitați. O bunătate. O să avem nevoie de o cană de apă. O cană de lapte. O jumătate de cană de ulei, o linguriță rasă de sare, două lingurițe rase de zahăr, una, două. O să amestecăm bine. Acum adăugăm o cană de făină. Făina să fie cernută, 7 grame de drojdie uscată. Aceasta este drojdie care se amestecă cu făina. Amestecăm bine. Mai adăugăm încă o cană de făină. Deci are aproape 100 de grame cana de făină. Am pus două. Și o să mai adăugăm încă două. Una, două. Amestecăm. Și dacă mai este nevoie, mai adăugăm. Avem 400 de grame de făină până acum. Amestecat, acum mai adăugăm făină. Acum o să adăugăm făină puțin câte puțin și o să frământăm pe masa de lucru. După aceea o să scoatem de aici. Încă puțin mai punem. Așa. Să punem totul pe masa de lucru. Am pus pe masa de lucru. Aici este făina care ne-a rămas. Aluatul este destul de moale. O să mai adăugăm puțină. Și o să frământăm încet. Mai punem făina că este moale. Deci până acum au intrat 500 de grame de făină. Și îl frământăm bine.
restul care a mai rămas. Așa, aluatul este moale, eu am să mai dau încă puțină și am să frământ. Deci vă ajutați cu făinuța până când aluatul să fie potrivit de tare, nici prea moale, dar nici prea tare. Îl lucrați bine. Deci pune puțină ca să nu se lipească de degețel. Și frământăm ca să activăm glutenul. Eu am folosit făină albă superioară pentru cine dorește, de la Boromir. Am folosit făinuța astăzi. Așa. Încă puțin, că mai trebuie, este moale. Încă puțină și frământăm. Aluatul este gata. Ia uitați, nu se mai lipește. Acesta este aluatul. Ia uitați-l cum e. Este elastic. Ia uitați-l. Acum o să-l punem în... Am să-l presor cu puțină făină. Și am să-l pun la crescut până își dublează volumul. Aluatul nostru a crescut. Acum o să-l punem pe masa de lucru. O să ne folosim de făina care ne-a rămas și o să presurăm puțină pe masa de lucru și o să punem aluatul nostru. Ia uitați-l, uitați ce bine arată, uitați. Să-l întindem, așa, și o să-l împăturim. Aici am cântărit aluatul și am cam 1,70 kg și o să-l împart în 12. Părțim aluatul, o să împart în 12 părți egale.
să avem nevoie de brânzică, de burduf, de oaie, brânză burduf de oaie, 120 de grame. Și o să punem în interior la fiecare biluță, o să facem bile. Și acum o să luăm fiecare aluat și o să-l împăturim așa pe fiecare. Așa. Și tot la fel împăturim. Acum în interior o să punem, am făcut biluțe, ia uitați, 12 biluțe de câte 10 grame. Am făcut biluțe de câte 10 grame de brânză burduf de oaie și am să pun în interior. Am să adun capetele, așa, și o să strângem așa bine. O să rotim. Uitați. Și aceasta este prima biluță. Și așa o să facem cu toate. Luăm aluatul, îl împăturim. Ia uitați. Așa. Îl împăturim bine așa. Îl întoarcem și îl mai împăturim încă o dată. Ia uitați. Așa. Acum, în interior, o să punem o biluță de brânzică, de burduf, deci brânză, burduf de oaie sau cașcaval sau ce aveți prin casă, puteți spune. Ei, adunăm capetele ca să închidem aici, ia uitați, și închidem bine. Punem pe masă și răsucim, ia uitați, așa. Uitați cum arată. Și apoi o să le punem în tavă. Mai facem încă una. Și așa o să facem cu toate. Uitați. Așa. Și împăturim. Împăturim ca să dăm formă la bulcile noastre. La pâinicile noastre. Acum punem brânzica noastră de burduf sau de cașcaval sau caș de oaie sau ce vrem noi. Putem pune și o măslină și ce dorim în interior. Și închidem bine. Ia uitați. Așa. Apoi o să le punem în tavă la crescut. O să le ungem cu gălbenuș de ou. Așa. În interior acum o să punem brânzica noastră, închidem, uitați, închidem așa, închidem bine, uitați, și așa facem până terminăm. Acum o facem pe ultima, împăturim așa. Întoarcem și împăturim din nou. Și în interior o să punem ultima biluță de brânză de burduf de oaie. Și strângem capetele. Răsucim. Iată. Acum o să le punem în tavă. În tavă. Să le punem într-o tavă tapetată cu hârtie. Și o să punem una, două, trei, patru,
Acum o să ungem cu gălbenuș de ou. Acum cu un gălbenuș, cu puțin alboș, amestecăm. Așa. Și o să le ungem pe toate. Le ungem frumos. Cu galbenuș de ou, cu puțin alboș. Acum le lăsăm să crească, să-și dubleze puțin volumul. Blucuțele noastre au crescut. Acum le dăm la cuptor la 180 de grade, circa 40 de minute. O să încercăm cu scobitoare dacă sunt gata. Și pentru uns deasupra, după ce le scoatem din cuptor, o să avem nevoie de 50 de grame de unt, unt moale, o să-l topim puțin, usturoi după gust, eu am pus aici 3 căței de aspinzătoare, un pic de pătrunjel și puțină sare. Am topit untul puțin și acum o să adăugăm usturoiul, pătrunjelul și praful de sare. Amestecăm. Așa. Se sau bulcile noastre le-am încercat cu scobitoarea. Și acum o să le punem deasupra untul cu usturoiul. Ia uitați, începe să sfârâie. Un deliciu. Acestea sunt bulcuțele noastre. Acum le acoperim. Și poftă bună! Bulcuțele noastre sunt gata. Să scoatem, să vedem. Ia uitați! Sunt fierbinți. O brânzică în interior. Ia uitați. O bunătate.